Bună ziua! Aici s-a montat pereții exteriori din panouri sandwich. Am pus plasa de Buzău. Este cu grosimea de 6. Instalația sanitară este făcută. Cofragul este făcut și suntem pregătiți să turnăm beton. Acolo avem cifa cu beton B250. Construcția este cu lungimea de 14 metri și cu o lățime de 7 metri, aproximativ de 100 de metri pătrați la amprentă. Cei ce doresc să-și construiască o casă modulară ne pot contacta la numărul de telefon 0748 596 225. Repet numărul 0748 596 225. Ne deplasăm în toată România pentru a construi orice suprafață doresc clienții. Pentru comerț nu ezitați. După ce vom turna placa de beton, urmează să terminăm cu structura metalică, după care o să ne apucăm de acoperiș. Acoperișul o să fie din grinzi din lemn, scândură de 2,5, folie anticondens, tablă tip țiglă. După care urmează ușile, geamurile. O să vă mai filmez pe parcursul lucrării după cum va evolua lucrarea.